Salutări și de pace! Astăzi vorbim despre noua serie Fenix 6 de la Garmin. Pentru necunoscători, Fenix este probabil unul dintre cele mai bune ceasuri de tip sport smartwatch, cu o grămadă de senzori, printre altele GPS, heart rate tracking, etc. Avem 3 dimensiuni disponibile pe această nouă serie, și anume 6S-ul, 6 și 6X-ul, unde S-ul este cea mai mică, iar 6X este cea mai mare. Acum, bineînțeles că mai avem și două subtipuri, și anume Pro și Base. Ce înseamnă Pro? Pro este varianta care conține atât hărți, muzică și storage intern de 32 de GB. Varianta Base nu are aceste funcționalități și este automat și mai ieftină. Noi o să ne uităm astăzi strict la varianta Garmin Fenix 6X Pro Solar, varianta de top din gamă. Aceasta este și varianta cea mai interesantă, și anume cea care suportă încărcarea solară. Ceasul are cam aceleași dimensiuni cu versiunea trecută, dar suprafața ecranului este mai mare, ceea ce e super. Seria 6 vine și cu ultima versiune a monitorului de ritm cardiac de la Garmin. Avem bineînțeles și senzorul de oxigen din sânge prezent la varianta 5+. Ceasul păstrează de asemenea compatibilitatea cu QuickFit 26, sistemul de curele care era prezent și pe versiunile anterioare, ceea ce e super tare. De fapt, atât cureaua cât și încărcătorul rămân identice la sistemul de bază, ceea ce e, din nou, extraordinar. Pentru un ceas relativ mare, acesta este destul de ușor. Pe exemplu, acest ceas care este un 5+, vechiul meu ceas, este mai greu, cu toate că este mai mic ca dimensiune, decât acest nou 6X Pro Solar. Destul de drăguț, nu? Ceasul vine cu această nouă temă care are un soare pe ea, care arată și cât de mult absorbe ceasul energie solară. Există și un widget pentru exact aceeași chestie și include și un timescale. Iar în general interfața este identică cu ce eram obișnuiți în trecut. Se mișcă bine și e foarte ok, zic eu. Ce nu-mi place, dar asta este o problemă temporară, este faptul că temele de pe store-ul Garmin încă nu au fost updatate să fie compatibile cu Fenix 6, așa că mai trebuie să aștept un pic. Am câteva teme care îmi plac și vreau să le folosesc și sunt convins că o să fie updatate în viitorul foarte apropiat. Posibil chiar adăugând noi funcționalități, având un ecran mai mare în general pe toată seria 6. Garmin introduce și acest Battery Saver Mode, care îți permite să configurezi un mod de Battery Saver, astfel încât bateria să te țină cât se poate de mult, conform cu felul în care tu folosești acest ceas. Sunt prezente de altfel și mai multe optimizări la toate activitățile pe care ceasul le suportă. Ce pot să vă spun eu clar este că după câteva zile de utilizare sunt foarte mulțumit de el. Din experiența proprie, cu 2-3 activități pe săptămână și cu toate, absolut toate modurile ceasului activate, inclusiv cel care verifică oxigenul din sânge și purtat în mod constant, cred că bateria la acest model te poate ține undeva la o săptămână, ceea ce eu zic că este foarte ok.